Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vreau să vă arăt cât de mult au crescut puii. Ați văzut și în videoclipul trecut că i-am filmat și ați văzut cât de frumos au făcut. Deja aceștia au învățat să zboare, stau pe jos. La fel și ceilalți. Acesta este... Uitați, ați văzut cum a zburat singur și acela este puiul care n-a avut niciun frate. Bun. În videoclipul de azi sunt foarte fericit pentru că chiar aici, după cum puteți vedea în titlu, uitați, așa, după cum puteți vedea în titlu, a ieșit puiuțul din nou. Să încerc să-l iau puțin sau măcar să vi-l arăt vouă. Uitați-l, are 3 zile, dar eu nu am știut de el. De-abia ieri am văzut și eu că îl am. Eu am crezut că e tot ou, dar eu nu am știut că a ieșit. Și da, ați văzut în titlu cum v-am spus. Acum îl iau să-l pun la loc la mămica lui. Stai, nu mă lovi. Gata, l-am pus acolo. Focusul. Așa. Cred că trebuie să-l pun puțin mai încolo. Stai, mămică. Gata. M-am mușcat, dar nu e nimic. Puteți să-l vedeți acolo. Aici trece tractorul. Da, aici am două fertile, le-am m-am uitat azi cu blițul la ele și am văzut că sunt fertile și sunt foarte fericit. Acești doi pui sunt destul de sănătoși, doar acesta cu problema lui la piciorul drept, dar poate să umble. Uitați, doar că parcă își chiopează puțin, dar nu e nimic. Cred că își va reveni 100%. Bun. Aceștia 3 sunt pui, da, acesta, acela și acesta negru. Acesta este foarte bun cu mine, adică na, se pune în mâna mea și stă pe mine, stai, hai pe palmă, așa, bravo, și mai și zboară. Acesta este foarte bun cu mine, nu că s-ar speria sau ceva, uitați acolo. Da. Aici am porumbiță care clocește. Da. Bun. Aici avem. Uitați. Ce avem? Uitați ce avem. Avem doi pui foarte răi. Au zis cum fac? Nu știu dacă se aude, dar fac așa un sunet așa. Să te sperie, uite aici o pană albă, o să le pun în cuib. Așa. Acesta, din câte se vede, cred că va fi alb complet. Uitați la acesta. Acesta va fi gri, acela este titicul lui și cred că așa va fi. Aceasta este puțin mai mic, dar cred că va fi alb complet. După cum se poate vedea de pe acum, cred că va fi alb. Chiar dacă mama lui a fost alb și cu... încă este. Mama lui este alb cu gri. Am crezut că va ieși și el acest vanț mărâltor, dar se vede că a ieșit unul alb și unul gri, ca ștăticul. Uitați așa, un albastru frumos. Da. În videoclipul de azi am vrut să vă arăt puiul acela, vi l-am arătat. În videoclipul de mâine o să vă arăt porumbei. Puteți vedea că nu este pe aici, am eu lemanzul și încă o porumbiță. Pentru că i-am pus la împerecheat. Nu este pe aici. Pentru că i-am pus la împerecheat. Și da. Uitați, aceștia sunt pui, sunt destul de frumoși. Și nu le-am mai pus inele, pentru că am spus că
Nu neapărat, dar nu le-am pus la aceștia. Cred că îi voi pune la acela unul alb. Acela la asta va fi alb, pentru că ambii părinți sunt albi. Nu știu dacă voi auziți sunetul pe care îl provoacă ăștia. Nu știu dacă se aude. Dar, în fine. Da. Vin mai filmez puțin. Și acum o să-i pun la loc. Pentru că aceștia sunt voiajori originali. Se poate și vedea. Așa. Ar puțin să-i pun la loc și revin. Bun, i-am pus la loc. Și cam atât a fost cu videoul de azi. Nu uitați să vă abonați și să distribuiți mai departe la cine vreți voi. Și să vă abonați neapărat. Eu am fost Raul, numai bine!